Weekend cu vreme caldă, dar instabilă, anunță meteorologii. Sâmbătă va ploua în estul țării, iar aversele vor fi însoțite de descărcări electrice, grindină și vânt cu intensificări. În restul teritoriului, cerul va fi variabil, iar ploile vor fi izolate. Maxima termică va atinge 27 de grade Celsius în sudul Olteniei. La noapte, cerul va fi variabil, mai mult noros, în cea mai mare parte a țării. Mai sunt posibile ploi locale, iar vântul va sufla moderat. Minima termică va fi de 8 grade în depresiuni și 16 grade în restul țării. Duminică, vremea devine mai caldă decât normalul perioadei, dar se menține instabilă. Va ploua în averse în jumătatea de est a țării, iar la noapte în sud-vest și la munte. Va cădea și grindină, iar vântul poate lua aspect de vijelie. Maximele se vor încadra între 21 și 28 de grade Celsius. În capitală urmează două zile cu vreme caldă, dar instabilă. După amiaza va ploua în averse cu tunete și fulgere, iar vântul va avea intensificări de scurtă durată. Sâmbătă se va înregistra o maximă de 25 de grade, iar duminică de 27 de grade Celsius. Nopțile vor fi noroase, cu minime cuprinse între 13 și 15 grade. Luni sunt prognozate noi averse cu tunete și fulgere și o maximă de 26 de grade. Și pe litoral este prognozată tot vreme instabilă, cu o maximă de 22 de grade Celsius și minime de 13 grade. Cerul va fi variabil, dar după amiaza sunt anunțate ploi în averse și vânt cu intensificări. Săptămâna viitoare debutează tot cu ploi în averse, tunete și fulgere, dar și vânt cu intensificări. În sudul țării cerul va fi variabil mai mult senin, iar vântul va sufla slab și moderat. Maxima termică va ajunge la 27 de grade Celsius, iar minimele se vor încadra între 8 și 13 grade.